Cu o lună înainte să înceapă școala, capitala se apropie la numărul de îmbolnăviri pe ansamblu de scenariul galben, așa că mulți părinți și elevi se întreabă cum se vor desfășura orele. Vestea bună este că decizia nu se va lua la nivelul întregului oraș, ci în fiecare zonă arondată unei școli. Între timp, unitățile de învățământ au avut obligația să transmită astăzi inspectoratelor câți elevi intră într-o clasă, astfel încât să fie respectată distanța. Cei care nu încap în sală vor face ore online, o variantă cu multe necunoscute în toată țara. Decizia de trecere într-un scenariu sau un altul în privința școlilor pentru capitală se va lua separe la nivel de circumscripție. Haideți să vedem ce înseamnă acea circumscripție. Ei bine, circumscripția este folosită mai ales în momentul în care elevii se înscriu la clasa pregătitoare, dar și atunci când alegătorii votează. Dacă numărul cazurilor din această circumscripție trece de 1 la 1000 de locuitori, atunci școala intră în scenariul galben. Dacă numărul cazurilor trece de 3 la 1000 de locuitori, atunci școala intră în scenariul roșu. Prioritate să meargă la școală vor avea preșcolarii, elevii din clasele 0-4 și cei aflați în ani terminali. Din restul claselor vor face ore online doar cei care nu încap în școli și în spațiile suplimentare cerute de la primărie. Acolo unde orele se vor desfășura normal, se vor muta băncile, în așa fel încât să existe o distanță între ele, de cel puțin un metru. În fiecare bancă va sta doar câte un elev. Între schimburi se va face o aerisire de 30 de minute, iar în pauze de 10 minute. Pentru școala online, achiziția celor 250.000 de tablete pentru copiii din mediile defavorizate este încă în derulare. Am solicitat astăzi Ministerului Educației un punct de vedere referitor la stadiul în care se află această achiziție și dacă tabletele vor ajunge în timp util la elevi, dar nu am primit răspuns. Vicepremierul Raluca Turcan anunța recent că tabletele vor ajunge la elevi dacă nu se vor depune contestații și semnarea contractului va avea loc la sfârșitul lunii august. În țară sunt și comunități care s-au mobilizat și au cumpărat tablete din fonduri proprii. Un exemplu este școala din comuna Ghiroda, de lângă Timișoara. Are 220 de elevi înscriși. Din septembrie, fiecare va primi câte o tabletă. 150 au fost cumpărate de primărie, restul de către școală. Claudia este în clasa a 8-a și mai are încă 5 frați care merg la școală. Pentru a fi prezenți la cursurile online, împărțeau un laptop și două smartphone-uri. Ne trezeam dimineața, odată făceam eu, odată făceau ceilalți și nu puteam să fim prezenți la toate orele, dar am trecut cu bine. Foarte greu a fost să susținem lecțiile online. Avem familii cu 9, 13, 16 copii și este foarte greu. Au un singur telefon în familie. Prin rotație le-au dat la fiecare copil. În județul Gorj, primarul unei localități s-a dus să vadă ce mai fac elevii cărora le-a dat tablete în primăvară. A găsit dispozitivele aproape distruse. Cum ai reușit să o spargi? Pentru că mi-a căzut din... Și acum la școală, cu ea te duci? Nu! Face pe ea, și asta spart pe cea mică. Îi spartă și asta? Da. Elevii care vor primi tablete le vor înapoia la finalul anului școlar. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.